Sunt Sky Gamer și bine v-am găsit la cel de-al 6-lea. E al 6-lea? Cred. Al 6-lea, zicem, al 6-lea episod din Minecraft Hardcore alături de mine, Cosmic. What the... Ai murit. Nu, da, nici mult nu mai am. Ce ai făcut? Intrasem în... În ce? Bă! Mamă, e creeper, bă, am intrat în spawner și e Băi! creeper. Sus e Bă! creeper. Da, văd. Ai grijă. Unde ești? Și Bă, aici dar cum ai intrat? Băi, what the fuck? mor. Nu, Mori? nu. Vino fa! Sper. Vino! Spargem. Spargem. Băi, stai! Spargem. Hai! Spargem. Nu. Help me. Nu. Fugi! Bagă-te. Tu ești nebun, frate, dar cum ai intrat? Nu știu unde eram și eram deasupra spawnerului și eu credeam că suntem aici. Nu, de fapt Bă, n-am. dă-te morții, mătii. Cât viață ai? 5, 4 ani jumate. Băi, du-te în gâtul, mătii, nu mai fă de astea. Băi, ai grijă. No, bun, hai, lasă de acum, ai grijă. Eu am Bă, vezi că am stricat spawnerul. Du-te să le repari. Ce ai făcut? Cum l-ai stricat? Nu mai vin monștri încoa. De ce? Păi nu știu de ce, uite. Hă? What the fuck, ce e acolo? S-a stricat apa. Mă duc eu, stai. LOL. Stai că am șoară. Dar n-ai săgeți. Am săgeți. Oh, Nu, cred că ți-am dat una. Stai așa. trebuie să... așa pune. Stai să văd. Mai am eu săgeți, mai am. Stai, dă-te! Nu. Băi, nu! Băi, vine și ajută-mă! Așa. Hai repede, dă-te. Pune apa aia acolo. Așa, gata, hai să mai spawnez. Pune ce e lipsă. Ce e lipsă? Stai, dar ce naiba s-a întâmplat? Eu nu știu. What the fuck? Ah, lol. Și vezi că am pus, e sus acolo o gaură în tavan. Mi. Așa. Și unde e o ca... Ah, dar cum s-a făcut? Pe acolo am căzut eu. Ah, Da. tu ești handicapat, mă. Da. Strici tu seria de Minecraft. Vezi că te auzi cam încet. Da. Mm. Și acum? Și acum. E, las-o așa. No, bun. Este în Skype. Ah, uite de aici, am difuzor. Ia vorbește acum. Cum auzi? Ok. Nu! Dai! Nu, dacă dai în mini! Nu muri! Nu murea! Ești aici, ești! Taci că am... Ce om prost! Ce om! Am uitat! Stricăm noi seria! Vai, mirăm! Hai, gata, știi bine. Pune geamul ăla la loc! De unde? Ah, Uite-l. da. Ai luat torțele? Nu l-ai luat, pune-le, bă! Ups. Ești în grija mea, mătic. Băi, rău. Hai, dă-le jos. Poate spar spawner-ul acum. Nu, le spar, nu spar. Hai, Dar sus, mai trebuie, nu mai trebuie. hai sus, îți fac la ora aici? Nu, ia acum de aici. Ai grijă! Da, știu. Bă, că să și eu! Ai Hai că căzut? vin. Da, vin și eu cu tine. Nu mai vin cu tine, las că eu urc aici. Trezi un scheleton, uite. Hai, vii? Da. Urcă. Stai Hai, că... eu mă duc. De ce nu pot să pun aici? Aha. Stai așa. Că mai am de făcut aici. O să sări, tără, să vin. Așa, bă. Hai, bă, pune geam. Da. Dă-te. Vezi, poate nu mai cald. Dar cum facem noi să nu să spawneze aici?
Trebuie să punem o torță mai în adânc ca să nu ajungă acolo. Băi, taci din gură și pune torții să nu vină. Păi da, bă, dar dacă punem acolo, așa, ca să nu se mai spawneze, că dacă punem aici, după aia se spawnează acolo, știi? Și nu e bine. Nu se mai spawnează acolo. Ni, le-am pus așa aici o torță. Da, e ok. Hai să mergem sus să facem baza, nu? Da, vreau să continui. Ah, Opa, e noapte. da? Eu zic să stăm. Ah, să stăm. Vă spun, noi aici AFK. Da. Ce? Nu stau AFK mai, stau și dau în ăștia. Da. Păi, nu, lasă-i să se adune, bă. Și după aia. Păi ce nu se spawnează așa ca lumea? Ah, cred că trebuie să stăm noi aici. Să stau aici. Nu mai da nii. Dar nu dau. Bă, care să sufocă? Sau să bată ăștia între ei? Se bat, probabil. Bani. Că știi că dacă... Ia stai un pic, am nevoie de un arc. Nu, un arc. Câte săgeți am? Mai am 50 de săgeți. Eu am 57. Băi, dar n-ai făcut și Să un... bată în ei, bă. Da, știu. Băi, dar n-ai făcut și tu un furnal. Băi, dar ai un pic să facem o leacă mai fain aici. Hai să o nivelăm un pic. Ah. Da. Da. Băi, ai văzut? Avem și noi 4 abonați, mă. Da, am văzut. Ai văzut că avem un abonat care îl cheamă exact Capitini. Pe bune? Cosmin îl cheamă. Da. Oare cine e? Ești tu. Nu ești tu, că am văzut că are canal de YouTube și de asta. Are canal de YouTube și are 40, nu, da, 40 ceva de abonați. Și n-are vocea ta. 40 de abonați? Da. Atunci nu sunt. Și n-are Eu mai vocea. aveam un canal care eram Cosmin Gaming. Da, dar n-are vocea ta și de asta. Aha. Băi, hai să-ți povestesc ceva. Da. Încă un motiv în care pot să spun că îmi place liceul. Ia, mă. Băi, deci m-am îndrăgostit a doua oară. La Ia, liceu. A, cât zic de cine? yes. De profa de religie. Vai, deci ce Să nu mai ajung aici, de ce? A? Ăștia nu mai ajung aici. Nu? Nu, ia vezi ce ai făcut. Ce-am făcut? Vezi că ea nu mai ajung aici. Ce fac ei? Acolo. Am pus eu cumva un bloc acolo. Nu, e... Mai pot să urce. Ui. Ba, nu, cred că am pus eu un bloc unde și nu mai pot să mai urce. Ai pus bine. Mă, nu e bine. Pune acolo. E bine. Nu e bine, uite, nu pot să urci aici. Am băgat. What have I done? What the fuck? Nu! Opa, Vezi, ai grijă. opa. Uita, dă-vă în morții, mă. A, uite, mă, nu curge apa bine, bă. Păi, dar nu, asta eu am făcut ceva acum. Ah, ok. Ni, am ui bine. Ah. Da. Ai- Bă, ai grijă. Salut. Salut. Hai. Vin aici. Și ai, și în sus. Vii? Da, mă. Pune aici, geam. Da, mă duc acum. Da, da. Hai, pune. Nu, bun. Stai. Ce faci, mă? Hai, pune. Stai să văd. Nu. Am pus. Că de pe să... Nu, bun. Ia stai să fac așa. Cu 150. 150. Ut. N-ai mă știu, da? Mă, ăștia iar se blochează acolo? Lasă-i că vine. Că doar n-am, vei la fel ca data trecută. Nu știu. Ia.
Nu bun. Nu-mi place cum stă chestul ăsta. Bă, nu e bine. Bai bine, lasă-l! Ia. Dă-te de acolo, lasă, așteptăm noi și vedem. Nu mai cad ăștia aici. Lasă-mi trăi și-o vedea. Nu mai cad ăștia. Bine, Cred că se omoară acolo între ei. poate. Dar nu e bine. Lasă. Ia, s-o făcut zi? S-o făcut zi. Hai că mă duc sus și continui casa. Stai mă așa, că eu nu pot să stau așa. Uite, stai mă așa, ia. Ai- Dă încolo. Aveți pa! Se batem pe ăștia aici. Da, du-te. Sper să nu mori. Nu, mă. LOL. What the fuck? Vastul vieții. Am avut un bug. Aveam un fel de X-ray. Uite, mă, lipsește un sign. Da. Da. Serios. Da. Ce faci tu aici, mă? No, bun. Ia să facem asta. Hai, că mă bat cu ăștia aici. Vezi să nu, Cerc, să nu faci vreo prostii. cerc. Uite, băi, în update-ul ăsta dacă faci forma ușii îți dă 3 uși, nu una. Da, mă, de la asta. Nu știam. Ia să fac așa. Mama, eu mai am 4 inimi. 3. Ai grijă. Nu pot să urc așa. Hai, hai pleacă de acolo, vină încoașă, vină și adună lemn. Hai că vin. Dar unde am ajuns aici? Cred că eu am ajuns undeva unde. Habar n-am unde. Sunt. Unde sunt aici? Să uite pe unde am ieșit. Nu, m-am pierdut la spawn. Uite, iar am un bug. Aici? Nu aici. Am pierdut spawner. Nu mai știu unde e. Creeper. Ai grijă. Să vezi, poate spargi pe acolo. Da, bravo. GG, nubule. Da. Deci să terminăm și cu seria noastră. Din păcate. Puteți, taci din gură. Puteți să-l înjurați cât vreți în comentarii. Nu-i nicio supărare nici din partea mea, nici din partea lui. Și cam atât cu seria asta. Pa!